v-am găsit! Astăzi ne jucăm Roblox Rivals cu Alex! Salut! Eu sunt Noob. Abia astăzi am intrat pe joc să văd cum e. Bun. Hai să vedem, să-i dăm o șansă. Alex a vrut să ne jucăm Backrooms. Cai de gen pe harta de Backrooms. Wait, what? Bă, sper că în Backrooms nu poate să vină nimeni după tine în afară de colegii tăi. Da, nimeni, din păcate. Ia uite. Îi puteți vedea levelul. Ai mâncat așa. Oh my god! Cred că vor fi extrem de mari nervii pe harta asta. Hai să schimbăm pistolul, să vedem asta cum e. Salut! Ei, ce, n-am voie? Ia mai, lasă-mă tu în pace pe mine. Hai! Bă, dați like dacă mai vreți episoade cu Rivals, cu Among Us, nu știu dacă mai vreți, da? Cred că cei care le place Among Us-ul, mai dați tu cu pumnul. Ca să știu de acum, pumnii nu sunt buni. Bă, îs buni, dar numai dacă și celălalt. Hai să jucăm acum cu pumnii. Bă, hai da flashlight. Mamă, ce lumină, frate. Aha, deci știu unde ești. Gata, te-am văzut. Mulțumesc. Dacă l-ați văzut dinainte, scrieți în comentarii. Aia zic. Hai că mai sunt 2 sau 3 runde. Nu sunt sigur. Nu știu să calculez. Ca idee. Facem flash right-ul. Oh, fuck, ce am făcut. Ești mort! Mort! Aia zic. Bă, nu-i vina mea că astăzi. Tu de cât timp te joci jocul ăsta? Da, nu m-am jucat de mult, de cam mult, nu de contează. M-am jucat de câteva ori. Știu că episodul lui Lucas, dar dacă v-ați jucat jocul ăsta, vă scrieți în comentarii. Exact, mă, vorbeai și tu. Bă, m-ai omorât? Da. Tare. Te-am lăsat. Hai că te-am lăsat dacă e. Îs noob și eu. Hai că noob. Bine, îs noob. Față de voi care cred că v-ați jucat. Bombă e bomba. Bro, ce-i asta? Bombă e dacă e. Mă frică că nu știu unde ești. Da, nici eu pe tine. Pașii șobolanului. Ia câte șobolanul. Mamă. Aruncă flash right-ul. Cred că l-am văzut. Te-am văzut. Și eu. Ești mort! Mamă, ce ți-am tras! Deci, runda asta apasă skip. Nu da live. Nu. Din nou. Da, apăs skip și apăs rematch. Gata, băi. Eu acum vreau... Eu vreau construction. Nu, station vreau. Eu pun station. Station, unde? Ok. Eu n-am votat, dar oricum. No, bun. Să dau să văd ce zici. Aruncă bombița. Să vezi că și locul ăsta e fain. Am văzut un loc în care e noapte. Bă, pot să spal geamul. Test. Chiar să spal. Bă, chiar se spar geamurile, ce șmecher. Bro, chiar n-am știut asta. Nici eu. Crezi că eu știam? Știu. Ia, că Easy, hai. Hai, mă, hai. Încă-i pornit videoclipul. Da. Da, deci scuzați-mă, n-am mai că mea. Dar, între timp l-am și omorât, gen, m-a prins undeva la col și tot eu pe el l-am omorât. Bă, nu pot ieși pe aici. Nici nu știam asta. Eu vreau să acopăr asta cu misiunile.
Ia că... Am picat de pe hartă, frate. Nu știam că poți pica. Yes. Bă, așa e câștigat un punct. Deci e cât? 2 la 1. Ia că tășoare cu mic. Piua. Șoarecule. Șoarecule. Măi! Bro! Dar de ce te mai lasă să pici? Gen, de ce te mai lasă acolo dacă pici de pe hartă? Mie deja îmi place jocul că te lasă să pici. Că sară, da bine, aproape am blocat și... O, nișoare cu mic. Dar unde ești tu? Eu nu văd unde ești eu. Ești eu prost? Stai că urcăm pe scară, Și ne uităm după tine. Sparge geamul! Bum! Nu. Așa. Geamul trebuie spart, ca idee. Ca așa vreau eu, gen. Deci nu mă găsești deloc. N-ai să mă găsești. Nu-ți spun! M-am urcat pe scară, pe casă și te-am văzut. What? Crezi că eu nu te văd? Da. Bă, ce fain te-am găsit și tu nici nu știai. Aia e, gen. Te-am mai lăsat să iei un punct gratis. Sau un punct Nu ai gratis. lăsat piștii, recunoaște. Păi, într-un fel te-am lăsat, putem să spunem. În niciun fel. Hai că da. Că n-am fost eu atent, băi. Piștii. Dacă eram atent, erai mort. Oh, nu, cum am putut să cad de pe casă? Eu, mișoare. Bro, că fără să vrea de pe casă. What do you mean? Eu. Dar nu pe mine, gen, parcă m-a zburat. Și pe mine a făcut... Și am picat, efectiv. Au. Am început deja. Pardon, nu știam că am început deja. Luca, spune puțin pauză. De ce? Ei, cum... M-a omorât odată că n-am fost Da, atent, da, frate. vrei să încercăm fiecare hartă pe rând, adică o să jucăm toate Da. hărțile. Oh, fuck, dar ce mă doare așa tare degetul? Mama, să joc mai rău acum. Ia cătăl, bă, cealaltă casă. Mă vede mâța. Dacă eu șoare cheli mâță, na. Mâțoiule. Oh, nu. Ai, cred că ai murit. Cred că ai căzut și ai murit, așa-i? Nu crezi? Ai dreptate. Ai murit în timp ce cădeai. Adică ai căzut în timp ce murai. Wow, nu mai știu română. Bravissimo, Luca. Aici. Easy. Bro, eu te omor easy. Easy. Rematch. Apasă skip și rematch. Bă, ce ai făcut, mă? Bă, știu deja. Playground. Hai să Vreau. Bă, Lucas. Ce? Gemeni și eu vreau să votez ăla. Jură-te. Ce fain e ăsta? Bă. Înainte vreau să zic, bă, nu vrei să jucăm acum pe playground? Fix asta eu să zic, nu tu. Că tu ești tu. Eu și... Ce șmecher că putem... Bă, dar am văzut asta înainte să zic. Cu câteva zeci de secunde. Piua. Nice. Ce-i fain? Ce poți să faci? Nu sări pe cauciucuri. Mersi de idee. Ok, pentru asta chiar nu o să sari, știi, sigur. Bye bye! Tu. Ești mort. Uitați ce frumos a murit. Bup! Bă, chiar îmi place harta. Și mie. Gen e așa
ca o insulă și poți să sari. Sensei! Salut! Bro, ți-am dat din aer. Easy. Uitați cum dau din armă, dau din armă. Nu știu ce a apărut acolo la inbox. Poți să spargă cutiile? Încearcă. Băi, era fain să poți să spargi cutiile și să găsești ceva în ele. Bro, mai aveam 20 viață. Bă, știi ce era fain? Să poți deschide, să le spargi cutiile și să găsești ceva în ele. Bro, fix asta ai zis acum câteva secunde. What the fuck? Știu, dar vorbeai tu ca șoarecu și mă gândeam... Păi oricum te aud. Ia că tărpă, Lucas. Up. Bă, unde ești, mă? Arată-mi. Salut. Oh. Bă, mai aveai 61 viață, frate. N-aveam nicio șansă să te omor. Wait, ce mi-apare aici, la inbox? Apasă X dacă vrei. Dacă nu, lasă-mă să te omori singur. Dar ce se întâmplă? Că mi-aparea semnul Nu exclamării? știu. Da, și mie. Tocmai asta am făcut. M-am uitat la inbox. Easy. Jos erai. Tu nu m-ai văzut? Așa tu câștigi. Nu. Mă uitam de unde poate să tragă șoarecul. Bă, dar ți apare o săgeată. De unde trag? Știu, bă, dar... Bra, cum ai văzut? M-ai auzit? Când găsi eu soarec. Am ochi de ceară. Ochi? Nu urechi. Mi-am buric. Ochi. Am valabil. De ce nu pot să dau Nici eu. rematch? Hai să dăm live, că poate am atins scorul maxim și trebuie să dăm din nou. Na bun, stai puțin. Stai. Verific. Pot să-mi schimb la pistol. Acum pot să-l fac să fie albastru. Bă, vezi că mă prinde de jocul ăsta. Ok, e fain jocul dacă stai să te gândești. Na bun, hai aici să alegem. Salut. Pune-te la mov. Hai, mov. Stai mă că nu știam pe unde să ies. Haide. Lucas și Alex. Bă, eu vreau Pe ăsta cu... Graveyard. Bro, fix asta am să zic. Jur că fix asta am să zic, Graveyard. Bă, nu ne pușcăm, dar vreau să-ți arăt cum mi-am făcut pistolul. Acum mi se pare mesel. Bă, pe întuneric, efectiv nu vede. Salut! Hai, arată-mi. Ce tare. Efectiv mi-a părut că pot să-l schimb. Bă, dar întuneric rău aici. Hai să facem niște lumină. Stai că nu văd nici butoanele. Hai că nici în halul ăsta nu e întuneric, frate. Bă, nu văd butoanele, efectiv. Dă-ți, bă, volumul la telefon. Dă-ți volumul la telefon mai mare, să vezi. Luminozitate. Nu știu ce se întâmplă. Really că n-am putut să intru pe geam. Really good. Că mă pot ascunde în fântână. Unde ești? Easy. Bă, vreau o hartă mai luminoasă. Da, jucăm pe asta. Tu ai vrut. Dacă vrei poți să mă legi să te omor și terminăm mai repede. Gen, nu mă supăr. Ok. Bro, glumeam. Pot intra în biserică? Da, poți. Eu am intrat. Sare odată. Eu am intrat. Hai să mă duc să-mi spun o rugăciune. Nu, mi-a venit să mă rog să te omor. Bă, da, tot aici mă spawnează. Dacă vreau să mă spun rugăciunile, să mă dea la biserică. Păi du-te tu, ce? Jocul 300D. Auzi mă la el. Bro, ce? Vezi, Norris, vă plac noile mele unghii. O deveni fată. Salut! Cine moare? Na. Du-te! Tu moare. Eu am tu moare? Ce ai zis? Ar fi fain să ai pistol
pistol sau ai lanternă? Ca pe GTA? Sau Da. ca pe Brookhaven, să poți să-ți pui. Du-te mă cu Brookhaven-ul tău. I don't know, unde-s? Da, mai ai câștigat și tu meci. Bro, what? Eu văd, Bine, iar sunt unecat imaginea. bro, eu văd negru. Păi și eu văd la fel. Tu până acum vedeai doar așa? Unde vă? Aud. Da, mai ai câștigat. Ai câștigat și tu meci. Bravo. Bă, e un voice de vultur. Du-te mă cu ochii tăi de broască. Dai play, mă. Hai. Sper că nu mi-apare încă nimic. Damage, elimination. Ok. Bă, eu zic că să punem crossword. Bă, și eu vreau să aleg ăla. Bro! Deci, jur că nu ne-am vorbit dinainte. Bă, asta nu e harta care este pe The World? Ba, da. Bă, spune-le la cei care o să vadă videoclipul. Noi chiar n-am vorbit înainte, n-am pus nicio Nu, pauză. serios. Nu, serios. Bine, am pus pauză că ai vrut să te musti în altă cameră și că m-a sunat maică mea. Atât. În rest n-am pus pauză. N-am vorbit nici dinainte. L-am văzut activ pe Rivals. Nimica n-am vorbit. Da, gen, Și jurăm amândoi. jur că l-am văzut. Nimica, efectiv. L-am văzut că s-a jucat astăzi pentru prima dată Rivals și l-am sunat să văd, bă, vrei să facem un episod de Rivals? Deci, da, bine, hai. Și după aia, deci n-am vorbit nimic, nu mai am zis să nu se supere dacă moară sau moare. Bă, cum îi conect, bă, ajută, mă. Și că o să filmăm, și vom filma câteva episoade, poate. Deci, în rest, n-am vorbit nimic. Nu că, bă, hai să alegem harta aia, hai să alegem harta. Bro, de ce stau pe un Da, scaun? dar cred că și-o dat seama, poți să taci. Da. De ce Eu se cred, am găsit trambulină. Ui! Serios? Ce tare. I don't know unde ești, da. Bă, tu ești din aer, nu ești din spațiu. Tu ești în spațiu, În mă. timp ce am sărit, te-am împușcat. Da, frate, dar mie îmi zicea că ești în aer și eu m-am mutat în aer, mi-a părut că e și mai în aer. Unde-i șoarecul ăsta? Aici! Ca idee sunt aici, mă vezi? Oh, wow! Ăsta, mă. What? Unde îs? Deci dacă vezi episodul abia aștept să vezi episodul. Salut! Wow! Știi cum am urcat aici sus? Măcar știi? Te-ai urcat pe ăla și pe ăla ai sărit acolo. Wow! Dar cum ți-ai dat seama că sunt acolo? Ca idee. Efectiv, mă uitam pe unde ești și te-am văzut acolo. Really, își bate jocul de mine. Bro, să caut ceva. Stai bă, stop joc. Ok, și așa nu știu unde ești. Bro! Am auzit cum se descuia ușa la mine acasă și... Hai că nu știi. Ești troller? Bine, ești, n-am putut. Bă, înainte nu știam. Deci Și apoi jur... te-am văzut. Stai bă, stai. Încă nu pornim. Deci jur că am văzut că... Adică ai auzit cum ți se descuie ușa. Bro, cred că s-a auzit și pe episod când... S-a auzit că se descuie ușa, gen cu cheia se Cel descuia. puțin eu n-am auzit. Poate pe episod se aude. Da. Ia, bă, taci. Bă, jur că s-a auzit ceva. Asta nu s-o prins pe filmare. Pun paliu că nu s-o Cei prins. care sunteți acum, Pe episod. cei care vedeți videoclipul, scrieți în comentarii dacă ați auzit șcârțâitura.
Bro, aia nu a fost cârțitură nici în 47 de miliarde. Aia, da, am înțeles. Bravo, ai câștigat și tu un punct. Du-te, mă, că 3 sau 4-1. Gen, în total, tot meciul să-l câștigi. Am câștigat vreo 4 meciuri și tu 1. Știa? Și am multe 3 șmecher, mă. Hai să vedem. Băi! Să fie de bine. Dacă ai mâncat, dacă nu, fiți-ar mâncarea în viță și pe... Salut! De ce stai AFK? Firea, a durat prea mult să-mi iau pistolul în mână. Bine, ai câștigat și tu 2 puncte, bravo. Du-te, mă! Te-am lăsat până am să câștigi. Gata. Salut! Șoarecule, Tata! bravo. Easy. Ce să zic? Bă, dar mă țeapă cotul, efectiv. Bine când te înțeapă buricul. Asta îți doresc să te înțepe buricul. Bă, cum este doare buricul? Te-a dorit vreodată? Bro, ce vorbim noi aici pe episoade Ne Jucăm Rival sau vorbim despre anonomie? Anoștomie. Nu știu cine e aia. Bă, du-te! Yes. Da, mă, da. Gata, ai câștigat. E, Cum dansează Chino. bro, e 4 la... Bă, eu aleg Dox. Eu vreau... Asta, de fapt, asta vreau. Bine, acum n-am ales eu. Am văzut că alegi tu aia și am ales să fiu. Da. Uite balonul Rivals. Băi, faci jocul. Da, numai că dacă joci cu de de level 200, vai ce te enervezi, frate. Mi s-a părut că te-a văzut. Nu ți s-a părut. Cum n-ai? Am văzut în altă parte, dar în fine, măcar am câștigat un punct. Bro, e 4-2, gen scorul total de meciuri câștigate. Să cazi jos. Păi ca să câștige celălalt. Mai înainte zis că îți place că poți să cazi jos, deci da, îți place. Da, bă, dar printre astea. Deci Da. am uitat. Poți să cazi efectiv. Nu mă găsești, n-ai cum să mă omori de aici. Dar eu da. Ce, ești în aia roșie mare? Nu. Tu unde ești? Nu e nicio șansă să mă omori. Atâta zic. Și bro, trebuie să fii bun la parcurs ca să ajungi. Hai, da-te mine. Da, după mine. Am încercat. Bravo. Deci tu n-ai cum să mă omori de aici. Dacă eu nu cad, sau nu mă omor eu singur, mă sabotează o muscă. Tu n-ai cum să mă omori. Cum adică te sabotează o muscă? Mi s-a băgat în ureche, da? Stai că am este. Bă, era foarte prostie. Am dat, te-am nimerit? Nu. Era- Ești pe departe. Tu unde ești? Îmi spui unde ești? Ca să te omor mai repede. Undeva. Hai mă, să te omor mai repede. Să câștig mai repede. Bro, ce cu gaura asta? Ce? What? Știam că ești în locul ăla, în asta. Și ce are? Știam eu. Și ce are dacă s acolo? De ce se pune că tu ai câștigat? Bro, s-a pus că ai Pentru că s-a câștigat. terminat. Dar nu mă întreba pe mine. Vreau să răspund, dar nu știam. Că intră aici odată, în locul meu secret. Nu știam asta. Jur. Te jur că nu știam chestia asta. Jur. Bă, ce șmecher. Să-mi spui dacă mă vezi. Eu sunt o pisică alma că merg foarte încet. Piști. Era să mă nimeresc. Bro, aia o distrug? Nu.
deloc damage. Știu că nu a apărut. Ba da, mă, mi-a dat. Adică o intrat la mine. Bro! De ce? Dar de ce să bași pe ore să mi se încarce arma? Nu știu, mie mi se încarcă singură. Da, frate, și mie, numai că durează mult la mine. Și nu glumesc, nu că îmi scau scuza acum. Ce armă ai? Ai o armă mai diferită de a mea? Nu-i fix aceeași armă, se vede pe episod, frate. Cât de mult a durat. Bă, pot să dau level up la pistoale? Cred că da. Bă, eu cred că dau level up la grenadă, pentru că mi se pare așa bună. Nu dă mult damage, cred că îți lea vreo 70 și ceva. Bravo, ai făcut și tu. Du-te, mă! Du-te, mă, că e 2 la 3. E 3 la 2. Las că până te-am lăsat într-un fel să câștigi. Într-un fel. Încerc să te bat cu pistolul ăsta mic. Ok, și eu. Mi s-a părut mie să ai... Bro, mi s-a părut mie să ai folosit un pic cealaltă armă. Am încercat să iau pistolul ăsta celălalt. Hei, mai vrut să... De ce mă tot bag așa? Nu, de ce s-a descărcat arma? De ce am căzut? Mamă, pe unde te împușcam? Mă sună... Bro, te omor singur! Hai, match point! Bine că nu te doare fundul. Păi fix aia nu doare. Ce, am stat rău pe scaun. Bro, what? De ce scaun? Ai scaun cu cuie? Wow! Tot la tine vine grenada, auziți? M-am omorât! M-am omorât singur! De ce pare că tu m-ai omorât, bro? Că mi-am dat cu grenada în cap. Stai, bă, bro, mi s-a blocat jocul. Așa. Aia nu-i treaba mea dacă ți s-a blocat jocul. E, na. Dar-i treaba mea. Bă, mă, sabotează iar. Bă, tu iar dai după mine, mă. Te văd că nu s-o Ba, nu. Ba, da, chiar nu vezi. Acum era să cad iar. Poți, că nu mă supăr, gen... Nimeni nu se supără dacă cazi. Bum. Încarcă arma. Nice, nice, nice. Bam. Era fix lângă mine. A, n-am voi. Yes. GG. GG, bă. Unde s-a grenada? 3 la 4. Hai, 3 la 4. Bravo, bă, bravo. Trebuie să dau live. 4 la 3, da.